Ok, deci salutare tuturor și bine v-am găsit la un episod de GTA 5. Hai să continuăm pentru că data trecută parcă am rămas aici, nu? Oricum am pus jocul pe pauză și acum voi putea continua. Și hai să vedem unde naiba ne ducem. Ok, ne putem pune și în first person din mașină. Mamă, dar ce fain că merge așa, ești nebun. Sunt grămadă de moduri cum poți merge și așa. Da, hai să mergem acum. Uai de capul meu. Sunt multe mașini care în jocul ăsta nu prea merg foarte bine la frână. Cele mai bune sunt, nu știu, dar parcă am avut o mașină mai de mult înainte să încep story modul. Mamă, cum am băgat, ești nebun. Și mașina aia avea atât de bună frână, deci scăpai de poliție în mai puțin de un minut, frate. Deci în mai puțin de un minut. Mă rog. Mamă, dar ce se ceartă ăsta, ai de capul meu, ești nebun. Ok, unde naiba mergem? Uite aici. Parcăm frumos. Nu ne stresăm, ok. Nu știu de ce am o presimțire de rea, dar parcă aici, nu știu, se întâmplă ceva rău. Press X to climb. Știu și eu chestia asta. What the fuck? Oh, god, ce e aici? Eu dau cu pumnul. Ce faci, măi? Doi cu pumnul. Faci figuri? Eu, hai de capul meu. Fuck you! Ok. Deci avem doar pumn. Căcat. Dă cu pumnul. Pe tipul ăsta nu pot să-l lovesc. Ne putem și pune așa, ok. Putem da cu pumnul cât vrem noi. De ce naiba facem aici? What? De ce muzică din aia de urmărire pe fundal? Ok. Shares the gang. Gorgeous. Deci se deschidem garajele. Garajele, what the fuck? Oh, no. Shit. Oh. Doi, băiatule. Mor. Pe bune, fraierul ăsta a început totul. Armă. A apărut arma ca prin magie. Nu-i bai. No, hai, mă. Ok. Up. Ok, arma asta n-are țintă proprie. Adică trebuie să punem noi ținta. Haide. Hop. Nu, fac. Doi. Este, mă. Shotgun. Haide. Dar nu mai. Unde naiba mai unul? Oh, fuck. Du-te naibii și mori. Nu muri, dă să-ți bagi piciorul în el. Ce naiba trebuie să dai de 3 ori ca să moară odată? Oh my god. What the fuck, doi? Haide. Ui, de capul meu cum i-am tras-o. Haide. Kill me. Mai vin mașini. Doi mașină. Uai, cum s-o băga mașina aia. What the fuck? Bă, nu moare. Este, mă, exploda mașina. Bum. Mamă, dacă gangsteri pe aici. Mai vin motherfucker din ăștia sau nu? Trebuie să-i prindem din urmă, uite acolo, dacă vedeți voi. Uite ce prost-s! What the fuck? Fuck.
Repede, mă, hai, mă, urcă-te în mașină și dă-i bice, mă. Dă-i bătaie, boss. Că pierd misiunea, de fuck. Hai, hai, repede. Bagă-te cu capul în stâlpi, clădiri, unde vrei tu, nu mă prinde din urmă. Ai, ce nașpa m-am băgat, ai de capul meu. Unde naiba m-am băgat, bă? O, și el ăsta. Mergi, mă, că te calc. Cap. Naiba m-am băgat să mor eu de nu. Hai, nu, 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 nu. Yes. Hai că-i prind din urmă. Oi! Urăsc chestiile astea pentru că sunt atât de nașpa. Uite de astea. Adică când te duci pe ele, oai de capul meu, ții zborul efectiv. Adică sunt prea curbate chestiile alea. L-am călcat pe ăla, așa? Mă sper să nu vină poliția, că pierd misiunea. Ușor, ușor. Mi se pare mie să o muzică de urmărire pe fundal. Adică nu vi se pare? Ok. I-am prins din urmă, este, mă. Fuck. Nu. Haide, haide. Trebuie să trag în ei. Fuck. Haide. De ute, bă, de aici. Pune slow motion. Ușor, ușor, ușor. Nu cred. Haide, du-te, bă, de aici, mă. Bă, și eram atât de aproape. Du-te, bă, de aici. Haide, mă. Ăsta-i, tati. Haide. Bine, boss. Ăsta-i, tati, și l-am omorât. Este, mă. Woo! Baby boy. Baby boy. Oh, yeah. Îmi pare mie să muzica asta e și în San Andreas. Nu? Nu? Greșesc eu? Cred că da. Cred că greșesc, dar nu știu de ce mi se pare așa. A, nu, greșesc. Muzica asta e doar din GTA 5. Ok, deci trebuie să mergem la punctul ăla galben acolo, pe hartă. Cu bicicleta, what the fuck. Cum se numește, motocicleta e mai greu să mergi pentru că aici dacă te bagi într-o mașină ești aproape mort pentru că ți ia foarte mult din viață și după cum puteți vedea acolo la viață e cam scăzută la mine. Nu mai am foarte multă viață. Și vreau să-mi lăsați în comentarii întrebări dacă vă place seria de GTA 5 Story Mode, dacă vreți să continuăm cu cât mai multe episoade. Și nu uitați să dați și voi un like la acest videoclip, să distribuiți mai departe, să vă abonați. Și vreau să vă mulțumesc foarte, foarte mult pentru suma de 32 de abonați. Înseamnă chiar foarte mult pentru mine. Așa că hai să ajungem până la suma de 50 de abonați, pentru că acolo o să fac ceva special. Oi de capul. Cum spuneam, o să fac ceva special. Dar până atunci hai să continuăm cu misiunile noastre de GTA 5. Și uite, mă, că nu mai ajungem odată la destinație. Cred că mergem acasă? Că e și casa lângă punctul ăla. Cred că mergem acasă, dacă nu mă înșel. Uai de capul meu, nu. Cum am luat curba? Auziți ce muzică de rap e aici? Ușor. Uai de capul meu. Și îmi place când fac slow motion-ul. Uite de șmecher. Ușor. Ia, nu mai am chef de radio. What the fuck? Ce spirați așa? Uai de capul meu. Ăsta cum n-ai ajuns aici? Ah, cu mașina, am uitat. Cu viteza lumină condus, că ajungi mai repede ca mine. Oh, God. Nașpa că se ceartă. What the fuck? Ce zbiară să mor eu. Ok, what the fuck. Mission passed. Bravo mie. Hai să vedem unde naiba ne ducem. La semnul ăla de întrebare, la S-ul ăla, cred că de la sud vrea să spună. Mă rog, hai să vedem.
Hai să mergem. Ne ducem la Brief Stats, Settings, Game. Aici nu prea avem ce să facem, avem doar $328. Nu avem atât de mulți bani. Da, noi bai. Și ne ducem, uite, așa, la S. Așa. Ok. Nu, prima dată ne ducem mai bine să luăm arme. Pentru că... nu știu, nu avem cine știe ce arme. Și da, hai să mergem. Pentru că, frate, trebuie să ne luăm arme, că nu prea avem și... Da, e nașpa așa, fără arme. De exemplu, dacă te atacă unul sau dacă ești într-o misiune și nu primești arme, mori, pentru că nu ai niciuna. Și asta e super nașpa. Oricum e aproape. Aici? Aici. Amu, nasion. Amu. Vin amu. Mamă, dar ce șmecheri aici. Pistol, Higher Combat Pistol. Încă sunt răgușiți, nu știu de ce. Astea sunt blocate, nu le putem dezbloca. Nu prea știu cum le dezblocăm. Poate pe parcursul misiunilor le dezblocăm. Mai multe chestii pe aici, dar nu prea știu ce să ne iau. Da. Până la urmă mai bine lăsăm așa, că nu prea știu ce să ne iau. Mai bine las până mai dezblocăm misiunile și mergem la... cum se numește? La săul ăsta de aici. Că alea mai bine le lăsăm, că vreau să-mi păstrez și mai mulți bănuți. Că am numai 328, ce prost să mă bag pe acolo. Am crezut că pot, dar pare nu. Am prea puțin bani, adică, the fuck. Da, știu, trag de nas. What the fuck? Doamne. What? Ce naiba se aude? What the fuck, man? Uite pe aici, what? Mamă, din când s-a făcut și noapte și zi în același timp? E mai puțin de 2 secunde. Dar nu înțeleg jocul ăsta. What the fuck? Oh, no. Ne pune să facem iar chestii de alea de... cum se zice? De gangster. De gangster. Pe scurt, să zic infractor. Ceva de genul ăsta. Ne pune să sărim gardul la o casă și să furăm mașina. Da, good luck, mulțumesc, că-mi faci numai probleme, fraiere. Și eu trebuie să mă duc la punctul ăla galben, ai de capul meu. Go to the house. Acum hai să vedem ce e casă. Trebuie să luăm și noi o mașină, uite asta că e frumoasă. Pa, domnule. Mamă, dar ce mașină are fraierul ăsta, uai de capul meu. Mama, asta e de atunată. Mamă, cât de faină e. O să fac și cât de curând un episod în care o să cheltuim o grămadă de bani. Dar asta după ce terminăm câteva misiuni ca să fie mai mulți bani. De exemplu, 15 miliarde, frate. Sau milioane. Hai de capul meu, gândiți-vă câți bani stricăm atunci și cât de multe chestii ne putem cumpăra. Cred că și un avion privat poți să-ți cumperi din jocul ăsta, nu? Cred că da. Adică sunt avioane private, nu? Ce ăsta? Îmi sună Simeon. Oh, fuck. Taci, bă, că nu-s Daddy's boy. Acum, ci că ne ceartă că noi suntem prea băieți cu minți și nu vrem să facem chestii din alea ca de adulți. Dar, din contră, el e ca un fel de infractor ăsta, pentru că vrea să intrăm în casa lui unul și să-i furăm mașina. Ceea ce mi se pare foarte nașpa. Cred că o să fie destul de greuț. Aici nu-i casa lui Michael?
Bă, stai puțin că sunt confuz. Asta nu-i casa lui Michael? Ok. Parcă mai de mult când m-am jucat eu story mode, aici era casa lui Michael. Dar credeți-mă că nu mai țin minte nimic din story mode ăsta pentru că oricum nu l-am terminat și l-am făcut acum 2 ani, deci da. Auzi pe aici, mă. Fuck. Take out the garden. Căcat. Sper să nu mă vezi, domnule. O, da. O, da. Ești foarte prost, că nu mă vezi. Și acum, că nu ești tu pregătit, zbang, ți-am dat una în cap. Nu. Și ai și murit. Sau ai leșinat. Nu contează. Că e pe jos, deci nu mai ne are treaba. Ok, hai să vedem aici. Ok. Ridică garajul. Nu poți să ridici garajul. Fuck, pe unde atunci? Prin spate. Ok, pe... Fuck you! Nu pe acolo, prostule. Stai puțin că eu bă cu capul în ăstea, că nu știu pe unde. Pe aici? Nu, pe aici nu se poate. Ok. Pe aici nu e nimeni. Putem să trecem că na. Mamă, ce fain e piscina. Da, asta e casa lui Michael. Vrea să-l jefuim pe Michael, nu cred. Deci vrea să-l jefuim pe Michael. Dar nu știu de ce. Să-i furăm mașina, presupun. Vrea să-i furăm mașina. Oh, God, ce se întâmplă? Oh, nu. Fuck. Ce se întâmplă? Le-a văzut doamna aia sau ce? Nu. Nu, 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 please. Era să stâng filmarea acolo, că dacă ați văzut chestia aia. Din greșeală era să stâng filmarea, what the fuck. Ok. Bă, ce naiba? Pe unde? Ieșim, ce facem? What the fuck? Oh, fuck. Ce naiba, mă, pe unde? What the fuck fac ăia? What the fuck fac ăia? Iac. Jesus. Nu, nu, nu. Și am tăiat-o cu mașina. Mulțumesc că mi-ai împrumutat mașina. De fapt, ți-am furat-o fără să spun nimica, Dana. Mamă, și ne-am și băgat într-un stâlp. Bravo. Îmi sună Simeon, dar nu putem să răspundem. Sau da? A, bă, da, putem. Ușor, ușor, hai de capul meu. Mă scuzați că mi s-a întâmplat asta, dar era să stăm filmarea acolo, nu știu cum naiba. Oh, fuck. What the fuck? What? Sunt confuz. Cum a ajuns Michael aici? What? Bă, cum a ajuns Michael aici? Nu înțeleg jocul ăsta. Deci, nu era acolo cu doamna aia? Se distrăie frumos acolo? Cum a ajuns la mine în mașină? Oare s-o fi băgat când eram noi în mașină și o sări repede în porbacaș? Da, pe cuvânt de-mi explic altfel. Că nu știu. Nu știu cum altfel să fi venit în mașină. What the fuck? Mă rog. Nu, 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 fuck. Ok. Și acum ce? Ok. Ok, deci dacă nu conducem, ci că ne împușcă. Nu vreau să permisiunea, deci conduc.
fuck my life. Ok. Run through the doors. Nu mai știu cum. Ok, deci trebuie să ne băgăm în geam. Ai de capul meu! Ai de capul meu! Ăsta e paralizat, nu știe ce să spună. Chica Kid. Suntem pe Michael. Și ne batem cu ăsta. Doi de capul. Mamă. Doi. Nu te lăsa, Michael, ce-i dau. Oh, fuck you. Doi de capul. Ne-au mețit de cap. Hai că-ți dau și una. Oha. Da, da. Na, că-ți dau, mă, uite ce fain m-am ferit. Parcă-și Jackie Chan și mor eu. Opa. Hopa, hopa. Hai, mai dă una, fraiere. Hai. Hai că te las. Hop. Oh, fuck. Nu. Opa. Nu. Na, hai mai dă. Oh, shit. Nu. Doi, mă. Da, doi. Da-ți dau. Până vergi. Vrei să vergi? Oh, fuck. Oh, fuck. Oh, da. Dacă zici tu. Hai că-ți dau. Oh, da. Mamă, ce am făcut. Mamă. Mamă, ce brutal. Fatality. I-am dat fatality. Mamă. Fuck you. Mamă, dar ce bătăiți am de la fund. Bă, fraiere. Și acum? Ok! Mission Pass. Suntem cu Michael acum. Aparent super, super tare. Păi, oameni buni, cred că cam atât cu acest videoclip. Eu am fost Ale și ne vedem data viitoare cu încă un episod de GTA 5 și